Salutare! Astăzi vă arăt un televizor Sony de 80 de centimetri diagonală. E un Sony Bravia. Acum mai pun picioarele și pe spatele lui ce mai scrie 60 de W, făcut de Sony în 2025, deci e din anul acesta. Astea sunt conexiunile lui. Are digital out, USB, o bucată, LAN pentru internet, antenă, HDMI, două sloturi și în partea asta, de fapt mai avem un USB în partea asta, nu mai știu cum se zice la asta, pentru cartelă de aia cred, și încă un HDMI ARC. Acum l-am pus în picioare. Vine cu o telecomandă destul de mare. Are YouTube, Netflix, Disney, Prime Video. Acesta este și cu Android. Telecomanda are o textură foarte ciudată, e plastic. N-am mai întâlnit așa carcasă. Și vine cu totul jos. Credeam că nu vine cu baterii, dar văd că se găsește în pachet două bucăți și o grămadă de instrucțiuni. Baterii originale Sony. Oh, let's go! How am I gonna win? The babies too? What's up there? Dear God, I'm so sorry. Se mișcă destul de bine. Câteodată mai are un pic de lag, dar nu rău. Are HDR. E cel mai luminos dintre toate din gama lui. Deci merge foarte bine în camere luminoase. Negrul este unul destul de bun. Contrastul e foarte bun. Ce pot să zic? A fost și cel mai scump. Cred că e cel mai scump, sau cel puțin printre cele mai scumpe, dar în Altex a fost cel mai scump, de 80 de centimetri. Restul Samsung, LG erau pe la, nu știu, 9-10 milioane. Asta a fost 1300 de lei. Cam atât a fost prezentarea. Pe data viitoare, salut!